stângul, 1, 2, 3, merg, da? 5, 6, 7, 8, 9 și depărtez, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și apropii în față și în față. Călcăiți cu brațe întinse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 în spate. 1, 2, trag de brațe în spate. 5, 6, 7, 8, 9, lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, încrucișez. 1, 2 prin față, 3, cross pe brațe, 5, 6, 7, 8, 9, încrucișez prin spate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10 și merg normal. Deschid cu stângul, stâng și drept, stâng și drept, stâng, drept, stâng, drept. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și încă una, 8, umeri în spate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, spre înainte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10, palmele pe umeri, sus și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, strâng la piept, deschid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10, rămân lateral, balansul și jos, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 și 10, scutură brațe, din stâng ușor, depărtat, prind aici, palmă în palmă la ceafă, ridic pe vârf, împing în brațe, sus, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, scuturi, bun, în față, întins, scurtă mișcare, strânge, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, forfecare, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10, scutură, ușor depărtez, stânga, dreapta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stânga jos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dreapta jos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, în față, jos, pieptul, 4, 3, 2, stânga, dreapta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, în față, 4, 3, 2, stânga, dreapta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, semigelo, scurt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jos presez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, între coațe, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, în față, brațe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
10, depărtez mai mult, atenție, degetele pe sol și stau acolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, merg un pic în față și menține. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mă întorc la mijloc, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, brațe lateral, braț picior opus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, fandez ușor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mă răsucesc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, din nou fandez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mă răsucesc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8 și strâng ușor și scutul și joc de pleznă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și alerg ușor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Mergi și respir. Sus inspir și jos expir. Scutul și iau gantelele. Col și depărtez. Vârful pe direcție. Jos pieptul în față. Aici, da? Ridic cât un braț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, jos pieptul. 5, 6, 7, încă un 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8. Ridic ușor. Scutul. Bun, apropii gantelele din stâng. Da? Aici. Coatele sunt pe lângă trunchi. Ridic, cobor. Ridic, cobor. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Scutură. Bun, jumătate biceps, da? Cam așa. Întind brațele în față. Atenție. Da? Până aici, nu mă duc până la umăr. Jumătate aici. Jumătate biceps. Să nu vă cadă brațele. Sus. Și 1, 2, 3, jumătate. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, rămân flexat, sus, sus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, scutură! Acum, pus brațele în gardă, da? Și am așa, stângul, circulară de genunchi, coștiu, da? Aici, circulară, dreptul cu răsucire punct și braț, da? Și am așa, hop, hop, circulară, vârf cu braț, hai, în gardă și depărtat. Stângul și 1, 2, 3, 4, hai cu brațul, 5, 6, 7, 8, dă drumul la braț, 9, 10,
10, 9, 8, circulară, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1, 9, sculptură, schimbăm, da? 20, circulară dreptul, stângul cu răsucire și braț în față, da? Bun, în gardă, dreptul, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Scutură și respiră. Bun. Acum, mă duc cu stângul în spate și pregătesc poziția de fandare, da? Bun, brațul drept pe lateral. Pe presare, în fandare, atenție. Un arc de cerc pe braț, da? Pe presare. Da? Aici. Hop, hop, hop. Da? Deci, mă duc aici, dreapta asta și aici. Presez și braț. Deci, hop. Da? Bun. Celălalt braț e întins. Stângul în spate. Și 1, 2, de până jos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 și 1. Scutură! O să schimbăm, da? Până schimb. La piept, deschid cât un braț, da? Și stâng, drept. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cu ambele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, menține lateral. 8, 7, 4, 3, 2, 1, lasă în față, moale și scutură. Bun, acum pe braț, dreptul descrie cercul, da? Încă o dată, uite aici, amplu și mișcarea lungă și corectă, da? Bun. Mă duc cu dreptul în spate și întins stângul lateral. Da? Hai. Încep cercul când presez și 1, 2, 3, pe presare, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 și 1. Scutură. Bun. Apropiat și ușor flexat. Stângul o să lucreze atât. Da? Brațele sunt în gardă, dar atenție, flexat, da? Punct în spate, brațul opus în față. Deci nu din înalt, da? Nu de aici. De aici, punct cu braț. Da? Aici. Hop și revin. Hai să vedem. Flexați. Stângul cu brațul drept. Și 3, 4, 5, rămâi jos. 7,
8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Scuturăm. Și o să schimbăm. Scutură bine. Bun, hai în poziție. Flexat. Am schimbat piciorul, am schimbat brațul aici și aici, de jos, da? 20. Gata? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1. Sus! Scutură! Și respiră! Merg, scutur! Bun! Acum s-au depărtat mult cu vârful spre exterior. Da? Bun. Am așa. Brațele în V. Acum strâng și mențin pe lângă trunchi. Da? Nu sprijin coatele aici. Aici. Bun. Ce fac? Cobor în genă. Da? Bun. Stângul. Ridic pe vârf. Brațul stâng în V. Da? Aici. Gata? Și 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stai jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, schimbă. 1, 2, 3, rămâi jos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Sus! Wow! Scutură! Bun! Acum braț cu antebraț la 90 și am așa. Stânga sus, dreapta stă și schimbare. Da? Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tot sus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cobor acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, încă 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Wow, scutură! Scutură! Bun, acum, e aceeași poziție cu vârful spre exterior și acum o să alternez. Odată ridicare pe vârf stângul cu brațul stâng și fac schimbarea imediat, da? Încă o dată, la 90, în V, pardon, și aici. Da? Și am spus așa, am coborât și alternez. Odată și odată. Da? Nu vreau brațul sus, oblig. Da? Hai să vedem. Primul stângul, coboară și 1, 2, 3, rămâi jos, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, încă 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10 și strâng. Și scuturi. Și acum, cu brațe în gardă, mă duc așa, pandez ușor cu stângul, jos brațul și aici, dacă pot, fac o ușoară săltare pe schimbare. Dacă nu, atenție, simplu, aici și aici, aici și aici. Dacă pot, aici
change. Fac o săltare. Bine? Hai. Primul care pleacă stângul, gardă. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 1, 8, 1, 2, 3 sau fără, 4, 5, 6, 7 și 8. Ușor ridic. Și scutul. Bun, acum o să stau cu brațele în șold, o să iau poziția de genul cu vârful afară, atenție un pic ce vreau. O să cobor în genul și de aici, da? Făceam apropo de elastic, făceam cu elasticul, da? Aveam elasticul aici și trăgeam, da? Uitați-vă aici, de genunchi, da? Trag de genunchi cât pot, da? Bun, vârful afară, coboară în genul, spatele drept, tragi de genunchi și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, trage, 1 și nu te ridici, 3, 4, 5, 6, 7, trage, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Strânge și scutură. Vezi, hai, scutură. Scutură. Sus brațe. Braț contra braț la 90, da? Bun. Și acum, apropiat. Punct stângul lateral, punct dreptul lateral. Sus, sus, sus și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Scutură. Apropiat. Da? Aici. Genunchii ușor flexați. Ușor. Brațele vin în față. Da? Ganterele sunt în față. Forfecare. Ușor. Presezi. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cobor întins. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, atenție, trag de coate în spate. 1, 2, 3, 4, genunchii sunt întinși. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 și 1 și scutură. Bun. Și ambele gantere le unesc și stau ușor depărtat, foarte puțin, da? Bun. Mă duc așa, în genul, cobor gantelele în exterior pe partea stângă, sus, spre dreapta și sus. Și 1, 2, 3, du-te în genul până jos, 4, 5, pune ganterele jos pe sol, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, expiră sus,
8, pune gantelele jos, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și 1, nu, jos gantelele, scutură și brațe și picioare, scutură, bun, din stâng, ușor respir, sus,